Salut! Dacă în cazul primului Arcabord ne-am concentrat în special pe crearea unui vehicul cât mai compact ca dimensiuni, în cazul celei de-a doua generații de Arcabord ne-am concentrat pe obținerea unor performanțe ridicate, rezultând un design unic, atractiv, ancorat în particularitățile și trăsăturile erei tehnologice actuale. Atunci când am dezvăluit primul prototip al Arcabord 2, la sfârșitul anului trecut, am primit comentarii care indicau că designul a fost realizat cu ajutorul tehnologiei AI. Nu numai că nu am folosit tehnologie AI, dar nu am folosit nici măcar calculatorul pentru proiectare și simulări, așa cum facem în mod tradițional de un sfert de secol la Arca Space. Am luat această decizie pentru că așa am simțit că ne putem pune în valoare creativitatea la capacitate maximă. Și atunci poate vă întrebați cum am reușit să validăm întregul concept fără utilizarea calculatorului în procesul de proiectare și simulare. Ei bine, nu ne-am dat înapoi de la a aloca resurse importante în testarea fizică a materialelor și tehnologiilor în cadrul a sute de ore de teste pe stand, care oferă informații mai valoroase și mai valide decât orice simulare computerizată. Arcabord 2 este un monopost de curse open cockpit care plutește pe o pernă de aer în efect de sol grație propulsiei electrice. Monopostul este construit din materiale compozite și este proiectat special pentru a concura în cursele de viteză pe circuit, plutind în efect de sol cu ajutorul motoarelor electrice alimentate de baterii la înălțimi de maxim 3 metri, capabil să manevreze în toate direcțiile sub controlul unui pilot. Elicele vehiculului sunt întubate pentru a crește eficiența propulsiei și pentru o siguranță sporită a pilotului și a mecanicilor care deservesc vehiculul. De pildă, această admisie profilată contribuie la creșterea tracțiunii. Atunci când motorul electric învârtește elicea la circa 6.000 de turații pe minut, circa 5 metri cub de aer pe secundă sunt absorbiți din exterior de către fiecare elice pentru un total de 60 de metri cub de aer pe secundă sau aproape 70 de kg de aer pe secundă pentru toate elicile. Datorită efectului coandă, aerul care circulă peste această admisie, la viteză ridicată, creează o depresiune care conduce la creșterea tracțiunii cu circa 8%. Utilizarea dispozitivelor de control electronic al plutirii și înaintării pe traiectorie, cum ar fi sistemele de stabilizare, este strict interzisă în campionat. Și atunci, în situația interzicerii sistemelor de stabilizare, sunt sigur că vă întrebați cum își păstrează vehiculul echilibru în timpul plutirii și evoluției. Ei bine, pilotul este plasat pe axa longitudinală a vehiculului într-un sistem articulat cu 2 grade de libertate care permite modificarea poziției centrului de greutate al pilotului și implicit al vehiculului în funcție de necesitatea de stabilizare și evoluție pe traiectorie. Deci, pilotul devine un computer de bord biologic, fiind sistem de stabilizare și navigație al vehiculului, în același timp procesând datele venite de la echipă și centrul de control al cursei, luând deciziile necesare efectuării depășirilor concurenților și ale pit-stopurilor, uneori în condiții meteorologice grele. Astfel, pentru piloții de Arcabord 2, care vor evolua în campionatul mondial, sunt necesare performanțe atletice și psihologice, precum cele ale piloților care evoluează pe aeronave de atac la joase altitudine. Aceste cerințe de performanță sunt extrem de importante, deoarece, dincolo de tehnologia avansată a vehiculului Arcabord 2, campionatul mondial de Arcabord este fundamental o competiție sportivă, iar maestria și talentul piloților trebuie să fie un element definitoriu de departajare. În varianta comercială însă, este evident că deși Arcabord 2 rămâne un vehicul sport, solicitările pentru piloți sunt substanțial reduse, concentrându-le pe crearea unei experiențe de zbor confortabile.